Ei, salutare, prieteni, eu sunt X-Breaker, un nou episod de FIFA 16, cariera cu AC Milan. Avem partidă cu Atalanta, dar sta să vă arăt ceva. Ce urmează după această partidă este senzațional. Avem partidă cu Internaționale de Milano, derbiul Milanului. Un derby senzațional, o istorie superbă a acestui derby. Oare Milanul va reuși să câștige în fața Interului rivalii de moarte din oraș? E posibil, dar multe lucruri se pot întâmpla aici. Chiar se pot întâmpla extrem de multe lucruri, eu cred în echipa noastră. Eu cred în AC Milan, cred că avem toate șansele să câștigăm, dar orice este posibil, Milanul întotdeauna a fost senzațională, dar în astfel de meciuri se pot întâmpla multe lucruri. Noi avem cu Atalanta și vom juca cu Atalanta pentru că vreau să joc cu rezervele pentru a avea ceilalți jucători în formă, odihniți pentru perioada cu Internaționale de Milano. Haideți să vedem pe cine vom juca, ce jucători vom băga pe aici. Niang, îl bag pe Comi și pe Matri aici. Andrea Poli îl schimb cu Verdi, El Shaarawy cu cine? Cu Felicioli, Honda cu Suso, Mauri, să-l las pe Mauri în teren? Nici nu știu, sau să-l bag, pe cine să bag? Antonelli, Mastur. De Sighi, o schimb cu Antonelli, Zuma cu Paleta, Romagnoli cu Zapata, Bellerin cu Calabria, iar portarul Abiati îl schimbăm cu Gabriel. Asta e echipa, jucăm cu rezervele, n-avem ce să facem, trebuie să ne pregătim pentru partida cu Internaționale de Milano. Se mai joacă Sassuolo cu AS Roma, să-i dăm drumul. Internaționale Milano, Atalanta pe San Siro, o nouă etapă din Liga Italiană. Să vedem, Milanul se pregătește de un derby cu Internaționale, dar de această dată jucăm cu rezervele. Iată Milanul pe prima poziție la 3 puncte în fața celor de la Genoa. Fiorentina pe 3, pe 4 Udineze, iar top 5-ul îl completează Juventus la 8 puncte în spatele nostru. Avem posesia în prima repriză. Acum vedem dacă sunt jucători ce merită să mai prindă primul 11 sau cel puțin să joace în repriza secundă. Să vedem ce vor face ei. Iată Atalanta, un prim atac, Atalanta, e periculoasă Atalanta, ce fază frumoasă, Atalanta poate marca, să vedem, centrare, Gabriel, no. Reușit să respingem, Verdi, pentru Felicioli, acesta joacă cu Comi, pentru Matri, cu Comi, așteaptă și pleacă acum Suso, în fața lui 1-0, AC Milan, Suso, șutul pe lângă poartă, așteaptă plecarea lui Verdi, a plecat Verdi, mai departe, Comi, 1-0, iată pentru prima dată când este introdus ca titular Comi, de când sunt eu la Milan, pentru prima oară joacă, reușește să marcheze, 1-0 pentru AC Milan cu Atalanta, Comi reușește să marcheze, șut superb al acestuia cu stângaciu, iată ce să mai facă portarul, ce să mai facă, și este 1-0 din minutul 14 pentru AC Milan cu Atalanta, da. E bine, mi-era teamă la un moment dat că nu vom reuși victoria și că vom putea pierde avansul de 3 puncte. Dar iată, momentan băieții noștri joacă așa cum ar trebui, combinăm frumos, Comi. Încă o dată Comi, fața lui 2-0, șutul său în blocaj, nu se dă faul, Nina a fost. Noi suntem top 5, să vedem acum Carmona, iată atacul Atalantei, Carmona se întoarce superb, Carmona, ocazie de gol, șutul însă este dezamăgitor. Vedem pe Suso acum, Suso obține lovitura de la colțul terenului, Milanul poate marca și cel de-al doilea gol, să vedem pe Suso, tot el centrează la colțul scurt, lovitură de cap, no. Din nou corner, aproape Milanul, aproape să dea în balon, însă nu înțeleg ce s-a întâmplat acolo, iată centrarea, resping, acum Antonelli șutează un nou corner, al treilea consecutiv pentru AC Milan, punem presiune pe oaspeți, trebuie să marcăm și cel de-al doilea gol, iese portarul, boxează, faza nu s-a terminat, ca la rugby, Antonelli, 1-0 pentru AC Milan cu Atalanta, o fază frumoasă. În finalul primei reprize, Roma 1-1 cu Sassuolo.
Senzațională și AS Roma. Aici îl bag pe Nocerino în teren. Nocerino va juca și el, pentru că Mațur este obosit. Intră și Nocerino, doar în rezerve, momentan în echipa Milanului. Și iată, Atalanta nu reușește să marcheze golul egalării. Haide, haide să grăbim această fază, sus-o! Mai departe pentru Verdi, Verdi, pentru Matri, Matri! E 2 la 0. E 2 la 0. Asta este Milanul. Combinații superbe. Fază de manual făcută de AC Milan. Și scorul este 2 la 0 în minutul 48. Iată ce frumos. Pase superbe. Matri putea să șuteze. Preferă să dea pasă. Nu este offside. Nu este offside. Și scorul este 2 la 0. 2 la 0 AC Milan. Da, frumos. N-avea ce să mai facă portarul. N-avea ce să mai facă. Felicioli reușește și el să marcheze. Și scorul este 2 la 0. Cred că Atalanta își spune adio șanselor de a egala. Suntem prinși, Zapata, trebuie să ai grijă. Suntem prinși pe contraatac. Nu cred, ești portare. Ho-ho! Ratarea etapei în aceste momente la Atalanta. Ratarea etapei, nu cred. Nu cred că poate rata cu poarta goală din acea poziție. A vrut să rupă plasa, pentru că cum joacă Atalanta în aceste momente? E greu să cred că putem avansa. Iată acum Calabria. Nu, Calabria de la noi nu reușește să-l blocheze. Haide Calabria, cap și gol. Cap și gol. E 2 la 1 pentru Milan. Atalanta revine. Lovitura superbă de cap. N-are ce să mai facă portarul nostru Gabriel. Iată aici, Calabria se duce în tackling. Oh, dar o lovitură de cap superbă. Lovitura asta de cap. Păcat, De Ron marchează, Milanul are noroc pentru că Atalanta a ratat mult în această partidă. Iată acum încearcă Suso de unul singur. Suso, Suso, nu e bine, nu e bine, este minutul 88 și Atalanta poate să mai marcheze încă o dată, să vedem. E tackling corect, e tackling corect, n-are dreptate jucătorul Atalanta, a fost corect. Calabria, pasă pentru Romelu. Romelu, iată Romelu, este un jucător puternic. Greu să iei mingea lui Romelu, ca cu pasă foarte bună pentru Mauri. Mauri, oh, minge deviată, Sportinello reține. Ai, ce noroc, 3 minute arată de la marge, 3 minute. Trebuie să reziste Milanul. Iată acum, pasa lui Verdi, greșită. Și cred că aici se va termina partida. Nu, nu se termină aici, iată ultima fază. Ultima fază, contraatac, 3 contra 1. Să vedem pe Denis ce face. Denis, blocat senzațional de Zapata. Cum să dea fault? Iată, iată ce face arbitru, dă fault. Nu cred, nu cred. Să-ți fie rușine. Să-ți fie rușine, domnul arbitru. Davide Calabria, vede cartonaș galben. Acolo dacă dai fault la Zapata, automat îi dai și roșu, părerea mea. Într-adevăr, aici a fost fault, dar la Zapata, dacă dai fault, dai și cartonaș roșu pentru că era ultimul apărător. Arbitru greșește, vrea să-i mai dea o șansă Atalantei. Faza nu s-a terminat, nu trebuie să lăsa să șuteze. Nu-ți lăsa să șuteze, iată cum frumos. Romelu degajează și se termină. Milanul câștigă cu 2 la 1. Victoria importantă pentru noi, o victorie ce ne dă, ce ne ridică moralul, putem spune așa, pentru partida ce va urma. Partida cu Internaționale de Milano. Oare cine va reuși să câștige? Sau oare se va câștiga? Mulți merg pe rezultat de egalitate într-un acest derby, dar eu merg pe victoria noastră la cel puțin 2 goluri diferență. Să vedem dacă se va întâmpla acest lucru. Romagnoli aproape de skill 82. Felicitări lui. Este bun. N-avem ce să-i cerem. Jucător suspendat. Mergem mai departe. Ne așteaptă partidă grea cu Internaționale din Milano. Milanul, Interul. Da, se joacă tot pe San Siro sau cum puteți să-i spune și Giuseppe Meazza atunci când se joacă la Milan acasă. Internaționale AC Milan, partidă interesantă. Eu zic că Milanul, AC Milanul, poate face o partidă interesantă și poate câștiga. Haideți să vedem Torres Lukaku în față. Vreau să văd ce jucător mai avem pe aici. Cucea probabil va intra și el în cea de-a doua repriză. Luis Adriano este accidentat, din păcate pentru noi. Îl bag și pe Carlos Bacca. Îl bag și pe Bacca în locul lui Verdi. Ăsta e primul 11. Ne așteaptă o partidă extrem de interesantă. Internaționale de Milano, AC Milan. Atmosferă superbă, deși plouă torențial. Lumea a venit la stadion să susțină echipa împotriva rivalilor, putem spune așa. Este o rivalitate enormă, deci cele două echipe joacă pe acela stadion.
Întotdeauna rivalitatea a fost la ea acasă. Internaționale Milano AC Milan, partidă superbă. Iată-l pe Freddy Guarin în cadru. Inter are posesia în prima repriză. Romelu Lukaku și Fernando Torres în față la AC Milan. Oare cei doi jucători vor reuși să marcheze? Rămâne de văzut. Iată, El Shaarawy în pressing. Interul, iată, joacă într-o zonă liberă. Până acum, bine. Da, Honda a faultat, jocul continuă, are probleme și Honda, deși el este jucătorul ce faultează. Jovetic, iată Interul, puțin, dar ce frumos schimbă, pare, văd foarte bine zonele astea libere, jucătorii lui Internaționale, Perisic, poate centra, e Abiati, nu, este corner, primul corner al partidei, minutul 6, Internaționale, Perisic este cel care execută această lovitură de la colț, să vedem cum o va face Perisic la colțul lung, Abiati. Iese și boxează. Posesie, recuperare foarte bună a lui Hector Bellerin. Putem contraataca și putem marca în același timp Hector. În pază foarte bună pentru Fernando Torres. Se întoarce acesta. Fernando Torres respinge și se dă offside la Romelu de Lukaku. Însă Lukaku nu cred că a urmărit balonul. Să vedem reluarea. Să vedem reluarea. Iată șutul. Într-adevăr, este în offside Romelu, dar el n-are nicio treabă cu balonul. Ce face Honda, Yamaha? Internaționale. Din nou forțează Perisic în fața lui 1-0. Perisic! Intervenție superbă! Și Zuma scapă balonul în afara terenului. Însă, De Sciglio, intervenție de nota 10. Putea fi 1-0 pentru Internaționale. Tot Perisic execută această lovitură de la colț. Din nou la colțul lung, n-are probleme. Tiglio pasă pentru Fernando Torres, El Niño Torres, El Niño Torres, El Niño Torres! Ce ocazie! Ce ocazie ratează El Niño Fernando Torres, șut superb! Dar mingea trece la un cioc de barză. Pe lângă stâlpul din dreapta, apărat de goalkeeperul Interului. Acum Lukaku pasă pentru El Shaarawy. El Shaarawy sprintează. El Shaarawy se întoarce. El Shaarawy poate șuta. El Shaarawy o face. El Shaarawy peste poartă. Of, doamne, doamne, Handanovic. Cred că era bătut. Oare? Oh, e fault. Iată Hector Bellerin, însă până la urmă a reușit să se țină pe picioare. El Niño Fernando Torres. Torres nu ratează din astfel de poziții. Ba da, dar înscrie, înscrie. Unicul Romelu de Lukaku. Handanovic respinge în față și Romelu nu ratează. Este 1-0. 1-0 pe San Siro pentru AC Milan în duelul, în rivalitatea asta enormă cu Internaționale. Romelu are timp să facă și preluare. Iată, Romel cu adversar lângă el face și preluare cu dreptul, șutează cu stângul. E 1-0 pentru Inter, pentru AC Milan. Cu Inter, cum spuneam, AC Milan și-a dat drumul la joc, Interul tremură și așa este. Iată, n-a trecut mult timp și am reușit să marcăm. Se dă fault, Honda foarte supărat. Siglio reușește din nou recuperare. Poate pasa cu El Shaarawy, o face El Shaarawy. Viteza asta, să vedem, El Shaarawy, iată senzațional El Shaarawy pentru Romelu de Lukaku, Lukaku câștigă doar la cap, însă Handanovic reține balonul. William încearcă dribblingul, nu se dă nimic. Dă-te, dă-te în familia mătii! Ce face arbitrul ăsta nebun? Ce face arbitrul ăsta? Cum se dea fault acolo? La mine n-a dat la William, dar dă acum. Iată la o minge în careu, din nou corner, din nou corner pentru Internaționale din Milano. Tot Perisic până acum n-a executat foarte bine. Să vedem dacă o face și acum. Cred că este al șaselea corner. Acum bine! Oh, Hector Bellerin superb, dar nu te dribla în careu, Hector. Așteptăm finalul primei reprize, da. Și vine Milanul, conduce cu 1-0 pe rivalul de moarte din oraș, pe Internaționale. Până acum am făcut un fotbal bun. Să vedem, am jucat un fotbal bun, să vedem cum va fi cea de-a doua repriză. El Niño Fernando Torres, iată, încearcă de unul singur, El Niño Fernando Torres, El Niño Fernando Torres. Niño, Niño, Niño. Jovetic, oare Interul va reuși să marcheze? Vom vedea. Eu am zis că voi învinge la două goluri diferență pe Internaționale. Să vedem dacă reușesc. A fost faultat și El Shaarawy, dar jocul continuă. Honda, Honda, ajunge la balon. Honda, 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 mai departe pentru Romelu de Lukaku. Romelu de Lukaku ajunge bine. Ajunge înainte Handanovic.
Aici foarte bine din poartă. Putea fi 2-0 pentru AC Milan dacă era mai atent Romelu de Lukaku. Iată cum Biabiani, centrarea sa. Hector Bellerin are ce să facă, dar jutul se duce peste poartă. Perisic. Doamne, ce bombă! Ce bombă Perisic. Biabiani cu De Siglio. De Siglio, jucător senzațional, nu reușește preluare. 1-1. 1-1. Internaționale de Milano egalează în minutul 59. Jovetic marchează, are timp să facă și preluare în careu. Aici De Siglio cred că greșește. Eu am crezut că va reuși să ajungă la balon. Am stat foarte calm. Hector Bellerin iese târziu. Abiati învins, n-avea nicio șansă Abiati. Din nou, iată El Niño Fernando Torresito va trebui schimbat. Se dă fault. Să vedem pe El Shaarawy ce va face. Cine va executa această lovitură liberă? El Shaarawy în zid. Of, Doamne, iată ocazie mare ratată de AC Milan. Puteam să marcăm din această lovitură liberă. Dar nu e timpul pierdut, Romagnoli, Honda, apără Handanovic, ce intervenție are Handanovic, să vedem, degajare, la disperare, Hector Bellerin, preluarea acestuia este cam largă, William, este, nu cred, cum să dea fault, cum, la cine era mingea, băi, la cine era mingea? Arbitru nenorocit, arbitru nesimțit în aceste momente, canții, Biabiani, dribling bun, iată ce face Biabiani, senzațional, Interul poate marca și cel de-al doilea gol, e 2-1, Interul întoarce scorul, ne-am făcut de râs în aceste momente, nu cred, și-a bătut joc de întreagă defensivă Biabiani, și aici, nu era offside la el, asta este. Marcelo Brozovic este cel care marchează. Eu fac 3 schimbări. Lukaku iese. Baca și Niac sunt cei între duș și Cucea. Of, Doamne. Primul gol al acestuia în seria. În acest sezon. Carlos Baca, de unul singur. Are forță Carlos Baca. Să nu uităm. Handanovic a scos o minge senzațională. La 1-1 pentru... La 1-1, Handanovic salvează o minge interesantă, o minge surprinzătoare. Nu mă așteptam să mai salveze acolo. Iată pe William, ce face și acesta. William șutează, Handanovic apără, respinge mai bine. Zis din nou Handanovic, dublă intervenție acestuia. Da, este un portar senzațional Handanovic, dublă intervenție acestuia. Oh, Doamne, putea fi 2-2, însă Milan nu are și ghinion. Iată-l acum pe William, pasă cu Hector Bellerin. Bellerin, tot cu William. Să vedem ce face acesta, pierde balonul, nu se dă fault, automat. William, faul de galben și avem ocazie mai acum. Putem marca, să vedem însă ce vom face. Iată cartonașul galben, s-au încis spiritele. El Shaarawy. William, n-ajunge la balon și Interul pleacă pe contraatac. Trebuie să faultăm. N-avem ce să facem, nu? Perisic însă este senzațional. Biabiani, din nou. Ăsta este numărul 1, Biabiani. Ne-a driblat, ne-a făcut vraiște. Iată Milanul. Acum ocazie bună, respingem și plecăm pe contraatac. Dacă nici acum... Păi ce să facem? El Shaarawy are viteză. Este proaspă și Mamadou Niang. Hai Niang. Pasă pentru William. Și era offside. Era offside, băi frate, ne bate în joc în aceste momente, ne bate în joc, iată internaționale. Nu cred, oprește jocul după ce mingea parcurge 60 de metri. Cum să dea fault? La ce fault? Asta nu mai înțeleg. William, încă o dată Milanul, poate contraataca William, pasă interceptată. Of, nu mai avem șanse, poate una dintre ultimele faze ale Milanului în această parte. Niang, iată pentru William, preluarea acestuia. William, e penalti acolo. Caz că e penalti William. Handanovic, o nouă intervenție superbă. Handanovic, eroul lui AC Milan, lui Internaționale de Milano. Cucea, te-am băgat să-ți bagi joc de băieții ăștia care au alergat până acum. Iată Internaționale, derby senzațional. Handanovic a fost erou și acum Perisic poate face 3-1. Este 3-1.
Zlatan Loxo câștigă la două goluri diferență. Câștigă Internaționale de Milano. Abiati al meu era în porumb. Ce face Abiati în porumb? Zim și mie. Ce face acolo? Iată unde era Abiati. Fără nicio problemă, Icardi reușește să marcheze. Se face 3 la 1 și s-a terminat. Acum, iată, Mamadou Niang, arbitru nu mai lasă. Nu mai lasă și această fază, se termină partida 3 la 1 pentru Internaționale de Milano, asta este, să ne fie rușine, nu-i nimic, am condus cu 1 la 0, am ratat senzațional, Handanovic a fost eroul celor de la Internaționale de Milano. Se mai întâmplă, dragilor, păcat, păcat pentru că am fi putut câștiga această partidă și iată în momentele astea putem pierde și prima poziție. Dacă Udineze va reuși victoria, păcat, păcat, păcat de jocul nostru, că n-a fost rău până când am primit golul 2. Asta este, se mai întâmplă, trebuie să avem grijă, se întoarce lui Adriano, se întoarce la noi, pentru că a fost accidentat și s-a văzut lipsa acestuia. Noi avem partidă cu nimeni alții decât La Spezia. Într-adevăr, Udinese este pe prima poziție. Milanul trebuie să câștige neapărat acum. Avem nevoie de victorie. Udinese sigur o se încurce. Presimt eu că Udinese se încurcă. Milanul, să vedem. Mauri Galben. Erasti. Oh, iată La Spezia. Deschide scorul. Deschide scorul cu AC Milan. Nu cred. El Shaarawy egalează minutul 26. Trebuie să dăm gol și până la pauză. Să intrăm cu 2 la 1. Nu reușim, va fi greu, pentru că oaspeții se vor apăra, vor încerca să țină acest rezultat. Intră și Niang în locul lui Torres, intră Nocerino în locul lui Mauri, nu cred. Nu cred că nu batem pe La Spezia pe propriul teren. Lukaku ratează penalti și s-a terminat. 1 la 1. Bravo, bravo Romele, ratează penalti. Astăzi Udinese, dacă nu mă înșel, la bătaie de Fiorentina, dar Romelu a ratat penalti. Romelu a ratat penalti, nu vine să cred așa ceva. Nu vine să cred așa ceva. Cum e posibil? Cum e posibil Romele să rateze penalticul la Spezia? Hai de capul meu, hai de capul meu și de viața și de inima mea. Am intrat în perioada transferuri a iernii, probabil voi cumpăra un portar ceva. Voi nu uitați să lăsați în comentarii ce portar ați vrea să aducem la Internaționale de Milano. Avem doar 17 milioane, așa că trebuie să ne gândim la un portar până în 15 milioane pentru a avea bani și de salariu. Eu sunt Xbreaker, sper că ți-a plăcut acest episod. Până data viitoare, toate cele bune, pa, pa și nu uita, AC Milan este forța.